dragii noștri, în această seară ne aflăm în Bivolar cu o surpriză frumoasă venită cu drag din partea socrilor mari, o surpriză venită pentru cei mai dragi și mai scumpiri. Așa că rămâneți cu noi să-i surprindem și să le urăm casă de piatră. Surprize la domiciliu. Noi oferim emoții. Noi suntem echipa Surprize la domiciliu Iași. Iar astăzi e cea mai importantă seară. În seara în care sărbătoriți dragostea, împreună cu ursulețul nostru, am venit astăzi să vă sărbătorim. Venim din partea cuiva drag dumneavoastră, cineva care din toată inima și-a dorit astăzi să vă surprindă și să vă ureze o casă de piatră mai special. Și am să vă întreb dacă cumva bănuiți dumneavoastră, cine v-a pregătit această surpriză? La cine vă gândiți? Așa credeți? Dar o să invităm și nașii aici aproape. Că așa ați promis, că o să fiți aproape și la bine și la greu. Am să încep cu cadourile. Vreau să pentru dumneavoastră. Avem pentru o nășică un buchetel de culoare. Iar acum a venit momentul cel mai important. Iar ursulețul meu o să vină aici aproape de dumneavoastră. Să vă susțină. Iar acum a venit momentul cel mai important, să vedem dacă cumva dumneavoastră ați avut dreptate și mama este complice principal a acestei surprize. Noi pentru dumneavoastră avem câteva gânduri venite din suflet care spun așa: copilul meu, mă uit la tine și nu mi-am dat seama că timpul a trecut, că ai crescut și ai ajuns și tu părinte. În această seară magică, inima noastră este plină de bucurie și mândrie în timp ce ne uităm la tine îmbrăcat în costumul de mire. Pregătiți să începi o nouă călătorie alături de persoana pe care o iubești. Îți amintești când erai doar un copil, iar acum privești înainte către o viață plină de promisiuni și iubire. Să vezi cum ai crescut, să devii un om atât de minunat și să găsești pe cineva special cu care să împărtășești această călătorie, este pentru noi o binecuvântare. În ochii noștri vei fi mereu acel micuț pe care l-am crescut cu atâta dragoste și grijă. Astăzi, pe măsură ce începi acest capitol nou, amintește-ți mereu să prețuiești și să respecti iubita ta soție. Să râdeți împreună, să depășiți obstacolele și să vă susțineți reciproc în fiecare zi. Dragostea este o pomoară prețioasă, iar noi suntem atât de bucuroși că ați găsit-o unul pentru celălalt. Fii mereu așa cum ești, un om bun, iubitor și generos. Și amintește-ți că întotdeauna suntem aici pentru voi, pentru a vă susține în tot ceea ce faceți. Să aveți o călătorie minunată împreună, plină de fericire, iubire și amintiri frumoase. Casă de piatră, dragii noștri! Casă de piatră vă spunem și noi. Și noi tare sperăm că la primul lucru fi bucurie. Sigur. Iar acum, dacă ați văzut cumva să-i transmite și dumneavoastră ceva, mamei, să-i spuneți ceva. Oricum și mie vă iubesc de toată inima mea, chiar dacă nu are. Eu sunt un pic mai dur așa, dar nu cred că arăt tot timpul, dar eu o iubesc de sus. Ce mamă? Dragoste este reciprocă. Aplauze! Iar dumneavoastră, scurtnași, vă mulțumim că sunteți astăzi aproape de copiii noștri. Vă dorim fericire multă și fie ca cea mai mare dorință a dumneavoastră să se îndeplinească. Iar acum, să ștergem lacrimile, am să rugăm domnul de la muzică să ne pună și melodia care este venită cu drag din partea mamei, să vină și fratele.